Salutare și bine ați venit sau revenit pe eBlog Auto. Deși astăzi nu m-am trezit cu 100.000 de euro în cont, totuși, iată-mă iar aici. Pentru cei care nu știu despre ce vorbesc, vă invit să urmăriți măcar primele 2 minute din ultimul meu review pentru Porsche Cayenne Coupé și o să înțelegeți. Astăzi am venit la reprezentanța Porsche pentru că vom pleca încă într-o călătorie cu scop nobil. Pe scurt, Fundația Feri Porsche este unul dintre cei 4 parteneri care se implică în colectarea de deșeuri din apele curgătoare. Cu ajutorul unei embarcațiuni care se numește Collectix, această embarcațiune se va afla în România pentru următoarele 5 săptămâni, timp în care va aduna plasticul și alte chestii pe care le aruncă oamenii pe unde nu trebuie. Această călătorie va începe la barajul Voila, pe râul Olt, acolo unde mergem și noi acum. Deși Porsche Cayenne Coupé este una dintre mașinile care vor porni în această călătorie, eu astăzi să pornesc cu ea. Porsche Panamera 4S Hybrid. Am ajuns la barajul Voila, unde este un peisaj foarte drăguț. Dar este un peisaj foarte drăguț pe partea asta, pentru că pe partea cealaltă subsidiary of the Audi AG, and since 13 years we are working globally and support projects that focus on a more livable future concerning environmental projects. And as you all are aware of, especially the pollution of the waterways is a very critical issue that affects all of us, whether it will be microplastics that we digest with our food or if it's macroplastic, as we can see here in the river. And this is why we're very happy that we found a partner for the second time, supporting one of their cleanup missions, also together with the other German-based partners, which is the Ferdi Porsche Foundation and Bauer Beauty Group. But I'm also happy that we always have local partners that support this mission, not only making a short-term impact, but a long-term impact, and creating awareness about the problem. And this is why I'm happy that all of you, Inga told me all of you, will support the cleanup mission afterwards, and we pick up on our own. So thank you very much. Thank you. Tocmai ce s-a finalizat acțiunea de colectare a deșeurilor,
Am adunat atât de multe mucuri de țigară încât simt așa o nevoie să fumez o țigară și după ce o fumez să arunc mucul ăla de țigară fix într-un coș de gunoi. Dragilor, cam asta a fost cu experiența mea alături de Porsche. Rămâneți pe eBlog Auto și ne vedem data viitoare!